culoare galbenă, da? Ce culoare vă mai place vouă? Ce anotimp vă mai place vouă? Ia spune-mi. Ce anotimp îți place? Hai spune-mi, ce anotimp ai tu? E mă așa, dar de ce îți place anotimpul primăvara ție? Stai în basen și pe de ce? Așa, dar și ziua ta într-adevăr îți place primăvara. Atunci când revii tot la viață, așa-i? Tot e verde, da? Copii, dar ce simbolizează culoarea verde? Ce simbolizează culoarea verde? Iarba. Iarba, pășunile, vinile, viețile țării noastre, într-adevăr. Și ce anotimp mai rămas? Ce anotimp? Cui mai place ceva din anotimpul? Toamnă, dar de ce vă place toamna vouă? Că mâncăm miere. Așa, se fac fructele. Și încă de ce? Dar ce culoare au fructele? Ce culoare au fructele? Mie îmi place toamna că sare în frunze. Așa, brava. Dar ce culoare au frunzele? Anișoară, ce culoare? Și roșii, brava, copii. Înseamnă că toamna are toate culorile, și vara, și primăvara. Numai iarna este îmbrăcată, da, de culoare albă. Bravo! Înseamnă că am făcut o concluzie, toate anotimpurile au frumusețea și farme culori, da? Dar ne întoarcem la iarnă, că suntem în anotimpul iarnă, voi mi-ați spus, da? Suntem copii la început, la mijloc sau la sfârșitul iernii? La sfârșitul iernii, așa, corect. Dacă suntem la sfârșitul iernii, mai avem o câteva zile și pleacă iarna de la noi, vine în stăpânire alt anotimp, da? De aceea o spunea cu și un pic de nostalgie, de dor după iarnă. Iar să mai recităm o poezie despre iarna astăzi. Pe ultimele zile, ca să mai vii iarna la noi, cu multe jucării cu zăpat, cu jucării cu joc. Cine știe vreo poezie despre iarnă? Hai, te spun. Bine, țara mea, tot a întâmplat. Polea cu rochile și nepomul roc. Bravo. Nici țara mea, când e cel mai frumos. Eu am o poezie despre Moș Crăciun, dar nu știu cum să înșel. Hai, lasă că să o spunem în grupă. Despre Moș Crăciun și despre iarnă, despre Moș Crăciun, că eu o să amintesc. Hai, cine mă știe de poezie? Hai, tu știi, hai. Eu peste tot s-a pus, a venit iarna de guză. Hai, copii, trec de la sus, sănătate și miuță. Toți își pune la o casă, un căpare să-i, unii duc factori, hai, alții căpătă. Bravo. Înseamnă că iarnă, cred că ne-au auzit copii și o să vii și la anul, multe jocuri, cu zăpadă, așa. Dar nu mi-ați spus voi azi ce zi este? Cum se numește ziua de azi? Miercuri, așa. Este ziua de miercuri, copii, așa. Iată eu aici am un tablouaș și o să caut inscripția cu ziua de miercuri, copii. Așa. Și o să pun aici într-un buzunăraș care are culoare care? Ce culoare are buzunărașul? Asta e verde? Buzunăraș. Așa. Dar cineva poate știe și în ce lună suntem. Cine știe? În ce lună suntem a iernii? În februarie, corect, în februarie. Dar mai nu știți și data de azi, poate cineva o știe. Cine știe? Ce data avem noi azi? Spune. În 16. Dar ieri ce zi a fost? Ce dată a fost ieri? Dacă azi e 16. 15, corect. Așa. Așa. Ea spune noi și februarie, dacă mi-au spus. Nu găsiți și băieți să știi și lunile. Așa. Ok, dar nu ne-am numărat noi astăzi. Suntem mulți la grădiniță, așa? Suntem mulți. Ia să numere cineva fetițele. Cine numără fetițele? Hai, fetiță. Câte fetiță avem? Una pe fetiță. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Așa, corect. 11 fetițe. I-am stat eu aici unde este cifra 11. Am găsit-o și o pun aici unde scrie fetiță, da? Așa. Tot la un slăraș de culoare albastră. Voi mi-ați spus? Așa. Cineva numără băiței. Hai așa. Băiței. Așa, nu? Așa. Unu, pe băiță. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
copii, dacă avem 11 băieței și 9 fetițe total, cineva poate să spune. Cât suntem noi la grădiniță? Câți băiețe și fetițe? 20? Din copii. De copii, așa, 20 de copii și eu pun circa 20 aici. Așa. 20 de copii suntem. Așa. Dar ce sunt mai mulți? Fetiți ori băieței? Dacă fetițe sunt 11, dar băieței cu mai 9. Ce sunt mai multe azi? Fetiți, așa suntem, cu fetițe. Așa. Și mi-ați spus voi că e ziua de miercuri, dar ieri ce zi a fost? Ce zi a fost? Ieri. Marți. Dar mâine ce zi va fi? Joi. Și iată copii și zilele săptămânii au culori. Este una mai frumoasă ca alta. Să cântăm și lor un cântec, ca să nu se supere. La ea ne-a invitat și am spus poezii, să cântăm și la zi, da? De la unul ce s-a dus, prima zi se cheamă luni, unul și cu unul frați, cea de-a doua zi e marți, 3 băscuțe s-a cer, cea de-a treia zi e miercuri, 4 greierași de ori, cântă când se face ori, cu cea de-a numărat, cea de-a cincea-i vinerea, Cocostăr cu apăstăr, cea de-a 6-i sâmbătă, ea furnică harnică, fuge și duminica. Așa. Așa înseamnă că tot ce ne înconjoară pe noi, și anul timpului, și zile săptămânii, și toată lumea asta e numai în culori. Așa-i copii? Frumoasă viața, așa-i? Așa. Bună ziua! Doamne, dar unde am ajuns, eu unde am venit, eu unde... Bună ziua, voi, ce de oaspeți avem noi astăzi aici, Andru. Bună ziua, copii, voi, bunica, și mă mai doare, capăt, extraive. Vai, ce sunteți frumușeni. Astăzi am primit o invitație ca să vină la voi ocupați. Dar noi vă așteptăm, Bulicuță. Da, de mult mă așteptați, eu miercuri până am ajuns. Și venind la dimineață la voi și am vrut să sunteți niște copilași cu niței, mi-am luat eu una de gecuțe astea, un loc. Dar vreau să știu dacă voi știți ce este aceasta. Ce este aceasta? O carte. Da, ce scrie în cărțile astea, nu știți? Povești. Numai povești? Cititori, poezii. Poezii. Cânteci, corect. Așa, dar vă știți de când cărțile astea? De la bunica mea m-a lăsat-o și mie și eu am păstrat-o pentru tipuței mie, pentru voi. Și vedeți cât ea este de curată, îngrijită. Așa trebuie să faceți și voi să îngrijiți cărțile și să nu le rupeți cumva. Aproape se spune în popor că cum este fața, cum este cartea, așa și fața omului, așa? Aproape cineva știe un proverb despre carte, nu? Asta nu spune nimic? Ați învățat aici la Prințe un proverb? Am învățat. Ați învățat? Așa? Cine vrea să știe? Cristi, tu nu vrei să spui un proverb? Cine știe carte, ajunge departe. Corect, cine știe carte, ajunge departe. Bravo! Iar dar nu vă aud, la voi, la grădință, aici nu se aplaudă. Aplauze, mai ales când mă aplauze, primesc o credință. Da. Cine mai știe un proverb despre cărți? Despre carte? Maxim? Carte are 4 ori. Bravo, Maxim! Într-adevăr, cine are carte, are 4 ori. Dar de ce se spune așa în popor că cine are carte, are 4 ori? Voi. Cine poate să lămurească? De ce se spune așa? Carte are mulți. Ce? Carte are mulți părți. Are multe părți, deci ce învățăm noi de la carte? Povești. Numai povești învățăm? Multe lucruri, într-adevăr. Da, învățăm foarte multe lucruri, de atâta și se spune că cartea are 4 ori. Așa, dar poate știți vă poezii despre cărți, despre carte, adică. Despre cartea aceasta frumoasă, ha? Laura Breanu, nu recită o poezie, ia să deci o Ia de voi spui și la. Carte scumpă, carte mică, e bună ca o bunică, de-o seară mieză, undeva acum e noi, carte scumpă și cui. Azi ce povești ne spui? Bravo, ia să aplaudăm, bravo! Cartea asta să spui foarte multe povești. Asta carte de demult, ce îndrăsa foarte multe povești. Dar eu am mai pregătit ceva, eu că aici aveți un scor, poate să o cum suportă.
Poate că tu special. Deci ar pentru căs, da? Dar mai întâi. Să mai trag? Nu, sunt drept că cădie. Dar bunica vă mai adus aici mulți cărțulici, care a spus că vreți să învățați multe povești, da? Și eu acum să văd dacă voi cunoașteți poveștile din cărți. Dar aici bunica vă mai adus ceva, da? Să văd după o carte, cum să vorbeați, cum să răspundeți. Dar eu cred că să ne le dați, așa-i? Ceva așa bunișor, așa-i? Dar acum bunica asta are cărțulici, voi trebuie să numiți poveste. Ia uitați, ce poveste este? Nu răspundem un corp. Anișoara? Capra cu trăieți, bravo! Unde sunt aplauzele? Dar aceasta. Cum se numește? Arteonga? Se numește? Povestea Gogoașa. Aplauze! Vai de mine, ursul păcălit de vulpe? Și cine a păcălit ursul ăsta? Vulpea, bravo! Să nu dați la trezniță, că citește mulți povești, așa-i? Dar aceasta, cum se numește, Laura? Nu știi? Ridichea, așa, bravo! N-aud aplauzele, dar eu vă las aplauzele mai departe. Dar aceasta, cum se numește? Gabriela, Măsuța Iepurașului, bravo! Dar aceasta? Bravo, Nicoleta! Da, baba și nu știa pe acolo. Valerica, eu n-am auzit-o de rog. Cum se numește povestea? Trei purcelușe. Valerica nu e atentă, bravo! Dar aceasta cum se numește? Pizza roșie. Auzine, așa! Dar aceasta e asta. Eu am crezut că nu o cunoați și am vrut să vă păcălesc. Bravo! Uite așa. Aplauzile, nu le-am auzit. Dar așa, poveste? Măguța cu doi bani. Foarte denumit, ne le-ați numit binișor. Dar acum am să vedem cum cunoașteți voi conținutul la aceste povești. Ia că aici, da. Iată copiii, noi avem aici o foală de hârtie. Aici sunt desenate niște căsuțele. Aici, pe o linie verticală, avem niște căsuțele de altă culoare. De ce culoare? De ce culoare? Mărturie, așa. Și aici, în căsuțele, este vopsite cu culoarea asta. Se ascunde ceva. Noi o să aflăm ce se ascunde acolo. Noi o să vedem ce se ascunde acolo dacă voi o să vă stăruiți și o să dați răspunsuri corecte care vi le spune bunicuța. Da. Așa, stați să mă întâlnim. Spuneți-mi voi copii, ce-a găsit cu coșul? Cu ce era curuță ce? Înseamnă că a găsit cu coșul ce? Curuță, ia să vedem. Înseamnă că eu scriu în căsuțele astea să văd dacă ați răspuns drept. Să vedem că fiecare sunet are căsuță ca lui, da? Să vedem dacă ați răspuns corect. Ia să vedem. Îmi pare mie că nu-i corect. Ori este corect. E corect, precis? Da. Da? Știți bine povestea, da? Să vedem. Guguța. Guguța. Guguța cu doi bani, da. Găsit? Dar voi ați ținea să vedeți la copii. Ia uitați-vă, toate sunetele au încăput în căsuțe. Ați răspuns corect. Corect. Așa. Ați răspuns la prima întrebare, da. Dar cine a găsit această cunguță? Coșul? Eu am crezut că voi ați găsit-o. O coșul? Ia să încep. Coșul, ia să vedem. Să încep. Ia spuneți-vă mie, dar cine l-a păcălit pe urs? Și vulpea nu e frumos. Să mai încercăm și a treia oară să vedem ca vulpea. Nu o să vi meargă. Am să vedem. Vulpea. Așa. Corect. Corect. Dacă vulpea l-a păcălit pe urs, dar spuneți-mi voi mie, dar ce a vrut să mănânce ursul? Dar nimeni nu răspunde cu propoziție. Ori aici nu facem așa ca pește dorești, dar cel mai mare pește Ia să încerc și eu aici, cât mai vorbiți voi să... Vulpea și cine mai iubești pește? Ursul. Dar
patra întrebare. Pește. Așa, acum și ajungem la altă poveste, dar ce culoare are scufița fetiței? Roșie. Precise roșie? Da. Mie îmi pare că e galbenă. Se cunoaște că bunica a îmbătrânit, a uitat, am poveste. Am să vedem și de zi la grădiniță, Corect, potrivit copii, ce roșii. Corect, copii. Aha, dar ce este capra cu trăiesc? Poezie, cânti, Ori o poveste. E o poveste? Eu nu știu ce scriu aici. E o viață sau poezie? Corect. Iată, să încercăm la La mine îmi pare că e o poezie. Încercăm la Păi poveste. ce se poveste? Ori nu-i poveste? Vedeți că apoi știu, dar Încercăm la ce trei. Ia să încercăm la 3. Trei. Corect, bravo, S-au terminat toate căsuțele. Am cred că și voi sunteți curioși. Ce s-a spus oare aici? Ce s-a spus oare aici? În căsuțele este colorat. Dar de unde știi tu? Ia să știm. Vești. Corect. Povești. Într-adevăr, copii, că vouă poveștile vă plac cel mai mult. Da? Vă plac poveștile? Da! Știu că vă plac. Așa. Dar până una alta, Da. ne mai veselim puțin. Da? Vă veseliți? Merge. Merge, mai iese, merge. Ne-au dat. Dar e n-au. Acum nu mai stau la rând și am să rămân la rând. Nu încă-i curajul ca să cântăm cânte. Încă bașul ruboșată, frumosică, rătăjită, că sunt tănută vălită, încă o tărbine prăjită, pe fereastră răcurită. De la moșul am fugit, de la baba am fugit. Acum vezi mai bine iepuri am sus și de la tine. Să măi, iată. O să pliește. Ia. Aduți la ușor. Veniți cu scaunele acolo. Nu e bine. Scaunele. Și vine cu adună-te-le, cocoșecă. Adună-te-le, cocoșecă de acolo. Bună vreme, Gogoșică!
ieșit și am să te mănânc. Nu am mâncat lucruri ca să cântăm cântec. În copașă, cocoșată, frumușică, rătărișică, în căptări bine prăjită, pe fereastră răcorită, de la moșul am fugit, de la baba am fugit. Acum vezi mai bine? O să tu? Ușezi la tine. Lucruri am să și de la tine. Aia, o să gândești. Dai gogoașă, unde duci? Dai gogoașă, unde duci? În rochiță și în papuci, de urbe, în bazuri, după fraș, după amor, frașul mure în algase, dar pe tine aș fi mă mâncat. Nu mă mânca, vărsule, că cântă un cântec. În gogoașă, gogoșată, frumușică, rătărișică, în căptări bine prăjită, pe fereastră răcorită, de la moșul am fugit, de la baba am fugit. Unde-ți mai bine, cursule am să și de la tine. Face gogoșică, rumenă și frumușică, unde te stogolești asta de iute, că eu tare am înfămânșit, dar acum să te mănânc. Mânca bun, vârfușoară, ca să cântăm cântec, în gogoașă, gogoșoată, frumușică, rătăjită, în căptări bine prăjită, de fereastră răcorită, de la moșă am fugit. Stai puțin, eu sunt bătrână și n-au pe bine. Sute pe năsucul meu și mai cântă mi-odată. Frumoasă, gogoșată, frumușică, rătăjită, în cuptări bine prăjită. Îți cureasă? Totuși, i-a reușit vulpii să mănânce gogoașa. Cum iese vulpea asta? Șăreat. Și cum mai iese? Șăreană, șăreat. Nu asta vulpea noastră, dar alte vulpe din povești. Șăreată și cum mai este zgârcită, leneșă. Da. Vulpea a mâncat gogoașa și mai departe nu mai poate merge. Așa Poftim? Mincinoasă. Mincinoasă, corect, corect. Dar gogoșcă cum iese gogoșca asta? Corect. Și cum mai iese? Deșteaptă. Și cum mai iese? eu spun că Rotuncică, rumănă. Da? Gogoșca are formă de care? La gogoșele? Da. Ca și poveștile? Da. Ne așezăm. Acum ne așezăm. Bun. Nu, Steaua n-are poate. Dați-i mână să vedem. 5. 5 are. 1, 2, 3, 4, 5. Partea asta am ascuns eu imagine. Ia uitați-vă toți. Capra este. Sunt niște iese aici? Nu. Nu, numai capra este, da? Da, dar din ce poveste este capra asta? Capra cu 3 iese, corect. Punem noi de aici întrebare. Ce? Voi să vă stăruiți să răspundeți corect. Noi acolo avem un juriu, vedeți cum scriu? Vedeți? Este juriu. Și dacă o să răspundeți corect, cine o să răspundă la mai multe întrebări corect, o să fie campionul jocului acesta. Bine? Fiți atenți, eu vă spun. În prima întrebare. Ce i-a spus capra iezișorilor? Bravo, corect. Ce le-a spus capra? Fii cu mine ascultător, Încă ce le-a mai spus capra? să nu deschide ușa la nu, Așa, la nimeni. la mine. Așa. Juriu scrie, prima întrebare, cum s-a răspuns? Și cine a răspuns? A doua întrebare. Ce avea capra în coș? Ce avea capra în coș? Flori și De-ale de alegorii, bravo! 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 Și cu întrebare.
Ce cânte le-a cântat capra la iezișor? Ia spune toți! Ia spune toți! Trăiesc, cucuiesc, maneușa descuiesc, mama vă aduce drog de sare, răspinare, băieși, încălcăiești, deschideți ușa, măi băieți! Aici s-a pentru frumăta capra, da? Da. Bine. Steluța asta eu o lipesc aici. Cine a ascultat la geam? Lupul? Așa credeți voi, lupul? Cine? Lup. E mai concretizat o dată. Șorii. Lup. Cine? Da. Dar cine a deschis ușa? Cine a deschis ușa? Iezișorul cel mare. Așa. Ia să lipim. Așa. Aici mai am o steluță cu întrebarea unde? Unde? Așa. Mai am o steluță cu întrebarea de ce? De ce lupul s-a ascuțit dinții? De ce? Scrie cum? Da, am înțeles. Smănâși și smănâși. Iezii? Nu, se înghită. Se mănânci și se înghită, da. Și cânti copii, dar într-adevăr cânticul să asamene cu cânticul mămicii. Cu acestea scop să o duci, da? Da. Și de ce? Mânca. Când mânca, când nu Stă pe scaun și... Când? Stă pe scaun. Da, și când s-a topit scaun, corect, ați înțeles? Răspătul foc. Da. Bine, am pus-o aici, pe steluța. Unde? Afară. Afară. Da, la noi la grădiniță. Ați văzut voi odată? Da. Când? Noaptea. Când am fost la noi la grădiniță odată? Au venit și ați văzut voi o explozie. Când? Când au venit niște veterani atunci și ne-au dat cadouri, da? Țineți minte. Și aici a fost o explozie mare. Așa. V-ați descurcat, da. Fericită sunt ferește când-i sufletul senin, că zaza a fost la pește cu cumătul Moș Martin. Peștea prins cât am dorit, întâi le-am împărțit. Am jugote roșcată și ne plăce să știi, mai lăsa fără de goadă și ne spune zdrăvănii. Văd că nu-i nicio scăpare, de ce ești urs cam nătărău? Moș Martini, dă-mi iertare, am gumit un pic și eu. Dacă vrei să fie face, să te vorbește în ei, roșcată, fă ce-i face și dă-mi coada înapoi. Da. Ba mai puneți cu pofta în cui. Ba mai puneți pofta în cui. Da, măcar puneți pofta. Da, așa face. Da, măcar puneți pofta în cui. Dar de ce cumbiți? Cum trebuie? Dar tu e pe jos, dar ce e ca la Ce șoară. Aici ești urma să ducem la femeie. Acolo și pe dincolaș, o două căsi mai braș, o două căsi mai braș, ce vă și să vă ajutați să Păi, și-a dus la să stecăm. Hai, să-i pifuiți. Bine. Să n-învățați, că pentru că sunt tipi colori. Așteaptă să mă sfârșit. Cine să Și voi ți-i voi, știi ce vreau să vezi?
Da, da. Așa, faci pulicică, uite așa. Așa. Măști pe aici. Și stai frumușel. Așa, fac frumos, știi? Tu lucrează acolo. Lucrează. Așa, tu aici, Gloria. Ai făcut floricică? De cine? Doar iepurașul. Cum sunt uitele iepurașului? Da, e și exploration. Și Așa, mai. Și tot așa mai departe. Pe prejur. Mai tare pe să te Nu mă țin de Dar nu fai așa, papuni și bărbie. Ești bravo. Aia eu spus. Ai pus ceva. Scriască așa, așa, Valerica, hai că ești bărbie. Așa, cioc, așa. Eu mă știu. Da, și cu bărbie, hai, Valerica, așa, pasă. Este flordeț, că codiți așa frumușă. S-o păsat. Perțulele care au poveste cu iepurașul, personajul și aici cu Asta e vulpea. Ce faci? Așa, dar faceți și codița. Codița la floricele, bine? Aici care au iepurașul. Codița, cum se face? Un beț și o frumușureu. Și să mă gândeam că și noi n-am ce-i frumuseța?
nu ești. Bine. Așa, băiat e bine. Hai, Vlad, și tu dacă răspunzi pentru că tu ești. I-am trimis să Gata? Așa, nu vorbim mult. Așa, pe Fii asta? Ce? Cu mânuța, așa. Dar din ce poveste este cuștul? Din ce poveste? Din ce poveste? Din ce poveste? Toți e celebrat pe Valentin. Din ce poveste este cuștul? Ce e să nu? Ce vă temi? Anișoara, ce-ați făcut voi aici? Și eu nu, ce-ați făcut voi aici? Și voi să pronunțați altă. Să ne fie cu noroc, adune-lu, hai la joc. Să ne fie cu noroc, cine în oră o să joace, mare, mare se va face. Cine n-a jucat de fel, mare mâine mică. Adune-lu, hai la joc. Să ne fie cu noroc, adune-lu, hai la joc. Să ne fie cu noroc, cine în coră o să joace, mare, mare se va face. Cine n-a jucat de fel, mare mâine mică. Așa. Dar văd că voi n-ați să rămâneți mitliesc, că ești mari, vreți să spun că ați fost bravo, ați răspuns frumos, ați cunoașteți multe povești. Dar am bunica, eu cred că și toate, așa că nu mai trebuie toate, dar pentru aceasta o mai găsit bunica ceva pentru voi, care ai fost activ, bravo, niște dulce, tot prin lada cu zeste, bunica, adică eu le strânge, numai nu ele am devorat, că fac fii proastă, pentru nepoței, așa. Voi vă zice ura să aibă. Poate și noi la poveste. Bunica nu mai ai nici Să-mi după e mai are bunica de toate, bunica. Mă bucur. Știți că bunica mai face și așa, niște lucruri pimentele. Dar văd când vă duci la bunicuța voastră. Bunica vă dă ceva? Da. De ce vă dă bunicuța voastră de acasă? Deci, asta nu mai ce vă dă Tot cu bani și ce vă mai dă? Ce sunt? Ce mai mult? Daniele, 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 Vă dă acum cu bani. Bravo, da? Este coșul. Sănătate. Mulțumim.